vaccinate, până la urmă ce se va întâmpla și vor plăti testele sau nu a fost luată o decizie? Este o propunere de lege care și ea va fi transmisă inițial guvernului, iar de acolo va pleca spre Parlament, iar principiul acestei propuneri de act normativ, acesta este ca persoanele care lucrează în domeniul sănătății și vin în contact direct cu pacienții, fie să fie vaccinate, fie să fie testate, fie să fie trecute prin boală. Scopul este atât creșterea responsabilității față de propria persoană, cât și față de pacienții cu care aceste cadre medicale vin în contact. Rămâne la fel testarea pe banii medicilor? Sau va fi decontată în principiu, cumva? Resursele publice s-au concentrat pe vaccinare, atâta vreme cât contribuabilii, pentru că acești bani ai statului sunt de fapt bani ai cetățenilor români. Câtă vreme banii statului oferă posibilitatea de a ne vaccina gratuit cu toate tipurile de vaccinuri aprobate în Statele Unite, în Canada și în Uniunea Europeană, considerăm că banii cetățenilor români nu mai trebuie folosiți pentru testarea personalului medical sau a persoanelor care nu doresc să se vaccineze și nu au indicație conform recomandărilor INSS. Ați primit asigurări